Cenușăreasa. A fost odată un om foarte bogat și omului ăstuia i s-a întâmplat să-i cadă nevasta greu bolnavă. Și când a simțit că îi se apropie sfârșitul, femeia și-a chemat la căpătâi singurul ei copil, o fetiță, și a spus: „Draga mamei, orice ți s-ar întâmpla, caută să fii întotdeauna bună și cu sufletul neîntinat.” Acestea zicând, femeia își mai privi odată copila și închise ochii pentru vecie. Peste un timp, omul își lua altă nevastă. Femeia asta de-a doua își aduse în casă și cele două fete pe care le avea. Fetele, nu-i vorbă, erau frumoase, dar pe cât de luminos le era chipul, pe atât de întunecat și plin de răutate le era sufletul. Pentru fata cea vitregă începură a curge de aici înainte zile pline de amărăciune. „Ce, fata asta se cade să stea cu noi în odaie?” o bruftuluiră fetele. „Cine vrea să mănânce, n-are decât să muncească. La bucătărie cu ea, că acolo este locul.” Îi luară straile ei cele frumoase și o îmbrăcară cu o vechitură de rochie cenușie și o încălțară cu niște papuci de lemn. „Ia priviți la domnița asta mândră, ce gătită este!” strigară fetele femeii, luând-o în râs. Și-o duseră în bucătărie într-un alai de batjocuri. Aici o puseră să robotească din greu, de dimineață și până cădea noaptea. Să se scoale până în ziua, să care apă, să aprindă focul, să facă de mâncare și să spele rufele. Și ca și cum asta n-ar fi fost de ajuns, câte și mai câte nu puneau la cale cele două surori haine ca să-și bată joc de ea și să o necăjească într-una. Iar când nu mai prididea de câtă treabă avea de făcut, ele zvârleau lintea și mazărea în cenușă, de trebuia apoi să o aleagă bob cu bob. Seara, fata cădea frântă de oboseală, că muncea de se spetea toată ziulica. Dar cum nu avea un pat unde să-și întindă oasele trudite, se cuibărea în cenușă lângă vatră și până și somnul îi era numai chin și amar. Și fiindcă din această pricină era totdeauna plină de cenușă și murdară, îi ziseră în râs cenușăreasa. Într-o zi, tatăl fetelor se pregătea să plece la un iarmaroc și mai înainte de a-și lua rămas bun, apucă să le întrebe pe cele două fete vitrege ce daruri voiau să le aducă de acolo. „Rochii frumoase!” răspunse una. „Ba mărgăritare și nestemate!” zise a doua. „Da ție, cenușăreasă, ce-ți dorește inima să-ți aduc?” întrebă tatăl său într-un sfârșit. „Cea dintâi rămurică ce s-o anina de pălăria dumitale la întoarcerea acasă, pe aia s-o rupi, dragă tată, și să-mi o aduci.” La iarmaroc, omul a avut grijă să cumpere pentru fetele vitrege rochii frumoase, mărgăritare și nestemate. În drum spre casă, când îi fu să treacă printr-un desiș, îl atinse o creangă de aluni și dădu jos pălăria de pe cap. Atunci își aminti de rugămintea cenușeresei, rupse creanga și o luă cu sine. După ce ajunse acasă, dărui fetelor vitrege ceea ce dorise fiecare, iar cenușeresei creanga de alun. Fata îi mulțumi din suflet și către seară se duse la mormântul maicăsii, răsădi crenguța în pământ și începu să plângă atât de amarnic că lacrimile picurară pe ramură și o udară. Și crenguța a crescut mare și se făcu o mândrețe de copac. De 3 ori pe zi se ducea cenușăreasa la mormântul mamei ei și de fiecare dată zărea o păsărică albă lăsându-se din zbor pe câte o creangă a alunului. Și ori de câte ori avea fata vreo dorință, păsărica i-o împlinea și i-a aruncat din pom ce îi poftea inima. Și s-a întâmplat ca odată împăratul să pună la cale o mare petrecere, care trebuia să țină 3 zile încheiate, și a poftit la ospăți pe toate fetele frumoase din împărăția lui. Pe semne, împăratul gândea că în chipul acesta feciorul lui o să aibă de unde să-și aleagă mireasa. Când aflară că fuseseră și ele poftite la petrecere, cele două surori nu-și mai încăpeau în piele de bucurie și, chemând-o pe cenușăreasa, îi porunciră: „Vino de nepiaptănă, auzi?
și treci și lustruiește-ne și condurii. Ba încheie-ne și la cataramă, că ne ducem la petrecerea de la palatul împăratului. Fata a făcut precum i se poruncise, dar plânse cu lacrimi amare, din pricină că ar fi dorit și ea să se ducă la petrecere. Și fiindcă îi plăcea tare mult să dănțuiască, se rugă de maică-sa vitregă să se îndure și să o lase și pe ea. Ce mi-aud urechile, cenușăreasă?" se prefăcu a fi uimită femeia. Ești toată plină de praf și murdărie și încă mai năzuiești a te duce la petrecere. Poftim, n-ai nici o rochie mai ca lumea pe tine și nici încălțări în picioare nu ai și ai vrea să dănțuiești?" Dar cum fata stărui cu lacrimi în ochi în rugămintea ei, femeia a părut să se înduplece și în cele din urmă zise: Ia uite aici, am răsturnat o strachină de linte în cenușă și de ești în stare ca în 2 ceasuri să-mi alegi toată lintea, atunci o să îngădui să mergi la petrecere." Cenușăreasa ieși în grădină pe ușa din dos și prinse a striga: Blânde porumbițe și voi turturele și voi păsări ale cerului, veniți cu toate de mi-ajutați să alegem lintea. Bobul bun ici în ulcică, iar cel rău în gușulică. N-apucă să sfârșească bine vorbele astea și numai ce sosiră în zbor 2 porumbițe albe și intrară pe fereastră în bucătărie. După aceea se iviră 2 turturele și apoi, într-un lung alai, veniră toate zburătoarele cerului, lopătând ușurel din aripi. Și se așezară cu toate în jurul vetrei, făcându-și loc în cenușă. Porumbițele clătinară din căpșor și începură să ciugule ele întâi, pic, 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 apoi toate celelalte începură să ciugule și ele pic, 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 până ce aleseră boabele cele bune și umplură strachina cu vârf cu ele. Nu trecuse niciun ceas de când păsărelele se apucaseră de ales lintea și acum mântuiseră treaba și-și luară zborul pe fereastră afară. Fata îi duse mamei vitrege strachina și se bucura în gândul ei, crezând că o vor lua și pe ea la petrecere. Dar femeia i-o tăie scurt. Nu, fată, degeaba te țiscai de mine. Nu te pot lua cu noi, că n-ai nici straie frumoase, nici să dănțuiești, nu știi? Și tare mi-e teamă că ai să fii numai de râsul lumii. Cenușăreasa se porni atunci pe plâns și dacă văzu asta, maică-sa vitregă îi zise: Ei, hai! Dacă până într-un ceas ești în stare să-mi alegi din cenușă 2 străchini de linte, să știi că te iau și pe tine. Dar în gândul ei femeia își zicea: Lasă, că n-o să poată să facă una ca asta nici în ruptul capului. După ce mama vitregă răsturnă 2 străchini de linte în cenușă, fata se duse în grădină pe ușa din dos și strigă: Blânde porumbițe și voi turturele și voi păsări ale cerului, veniți cu toate de mi-ajutați să aleg lintea. Bobul bun ici în ulcică, iar cel rău în gușulică. N-apucă să sfârșească bine vorbele astea și numai ce sosiră în zbor 2 porumbițe albe și intrară pe fereastră în bucătărie. După aceea se iviră 2 turturele și apoi, într-un alai, veniră toate zburătoarele cerului, lopătând ușurel din aripi. Și se așezără cu toate în jurul vetrei, făcându-și loc în cenușă. Porumbițele clătinară din căpșor și începură să ciugle ele întâi, pic, pic, pic. Apoi toate celelalte începură să ciugule și ele pic, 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 până ce aleseră boabele cele bune și umplură strachina vârf cu ele. Nu trecuse jumătate de ceas și păsărelele isprăviră de ales lintea și zburară iar pe fereastră afară. Fata îi duse mamei vitrege străchinile cu linte și se bucura în gândul ei, crezând că de această dată o vor lua și pe ea la petrecere. Dar femeia se împotrivi și acum. Degeaba te omori cu firea, că tot n-o să te iau cu noi. Nu vezi? N-ai nici straie frumoase și nici să dănțuiești nu te pricepi. Ce vrei, să ne fie rușine cu tine?" Îi întoarse apoi spatele și plecă la petrecere cu fetele ei cele fudule. După ce rămase singurică în toată casa, cenușăreasa se duse la mormântul mamei sale și, așezându-se sub alun, grăi: Alunaș, drag alunaș, scutură-te, roguteaș, și mă îmbracă în strai de argint, numai aur și argint.
Pasărea cea albă care se afla în alun, numai ce-i zvârli de sus o rochie, țesută toată în aur și argint, și o pereche de conduri din mătase și argint. Cenușereasa se îmbrăcă în grabă și se duse la petrecere. Dar femeia și cu fetele ei nu avură cum să o recunoască, zicându-și că era pe semne vreo fată de împărat, de pe alte plaiuri. Atât arăta de frumoasă în rochia ei țesută din fire de aur și argint. La cenușereasa nu se gândiră nici o clipă, căci o credeau acasă lângă vatră, alegând lintea din cenușă. De cum o zări pe fată, feciorul împăratului îi ieși înainte, o prinse de braț și o pofti la joc. Și nici că mai vrut să dănțuiască cu altă fată. O ținea mereu de mână și când se apropia cineva să o poftească la dans, îi zicea de la obraz: "Nu se poate, că dănțuiește numai cu mine." Dănțuiră împreună și pe la ceasul când se îngânau noaptea cu zorile, fata vrut să se ducă acasă. "Merg și eu cu tine, că vreau să-ți țin de urât cât o dura drumul," îi zise feciorul împăratului. Dar, de drept, el dorea să afle cât mai degrabă a cui era mândrețea asta de fată. Fata îi scăpă însă printre degete și, ajungând acasă tot într-o fugă, se ascunse în porumbar. Feciorul de împărat așteptă până ce veni tatăl fetei și spuse că fata cea străină, cu care dănțuise el toată noaptea, se ascunsese în porumbar. Moșneagului numai ce-i trecu un gând prin minte: "Ei, drăcie, nu cumva o fi cenușereasa?" Dar degeaba se grăbi să deschidă ușa porumbarului, că nu zări pe nimeni înăuntru. Când intrară cu toții în casă, o găsiră pe cenușereasa stând în cenușă, îmbrăcată în aceleași straie rufoase din totdeauna. Și numai lumina slabă de opaiți care pâlpea pe cămin lumina încăperea. Pe semne, cenușereasa se furișase cu dibăcie afară din porumbar, alergase într-un suflet la alun, se dezbrăcase în pripă de straiele cele frumoase și le pusese pe mormânt, iar pasărea cea albă le luase de acolo, de nu se mai putea dezluși nimic. Apoi fata se îmbrăcase iar cu hainele ei și se așeză în cenușă, lângă vatră. A doua zi, petrecerea se porni din nou la palatul împărătesc și după ce părinții și surorile ei vitrege plecară într-acolo, cenușereasa se grăbi să se ducă la alun și zise: "Alunaș, drag alunaș, scutură-te, roguteaș, și mă îmbracă în strai de argint, numai aur și argint." Atunci păsărica îi aruncă o rochie și mai frumoasă decât cea din ajun. Și când veni fata la petrecere îmbrăcată în mândrețea aceea de rochie, se minunară toți de frumusețea ei nemai văzută. Pe semne, feciorul de împărat stătuse până atunci ca pe ghimbi și-o tot așteptase să vină. Când o văzu apărând, i se luă parcă o greutate de pe inimă și ieșindu-i în întâmpinare o pofti de îndată la joc. Și ținând-o de mână, parcă să n-o piardă, dănțui toată vremea numai cu ea. Iar de venea să o poftească cineva la joc, el îi zicea: "Nu se poate, că dănțuiește numai cu mine." Când se lăsară negurile nopții, fata vrut iar să îi se piardă urma, dar tânărul crai luă seamă din vreme și se furișă după ea ca să vadă unde se duce. Vezi însă că fata a făcut ce făcu și scăpă de sub ochi, strecurându-se în grădina din dosul casei, unde crescuse de ani și ani un păr mare și frumos, încărcat cu pere minunate. Fata se cățără printre crăci, sprintenă ca o veveriță, și feciorul de împărat îi pierdu urma. Așteptă el din nou până ce veni tatăl fetei și îi zise: "Fata cea străină și frumoasă mi-a scăpat iar și după câte îmi dau seama, s-a ascuns în rămurișul părului acestuia." Și moșneagului îi trecut din nou prin gând: "Ei, drăcie, nu fi cumva cenușereasa?" Luă o scară, o priponi de copac și urcă până în vârf, cercetând de-a rândul crăcile. Dar de găsit nu găsi pe nimeni, tupilat în frunziș. Când mama și surorile vitrege se reîntoarseră acasă și intrară în bucătărie, o găsiră pe cenușereasa lângă vatră, stând în cenușă ca întotdeauna. Vezi bine că și de data aceasta o luase înaintea lui taică-su?
Și furișându-se până la alunul fermecat, lăsase acolo mândrețea de rochie și se îmbrăcase cu zdrențele-i ponosite și rufoase. A treia zi, cenușăreasa așteptă până ce plecară din nou cu toții și apoi se duse iar la mormântul maicăsii și îi grăi pomului. Alunaș, drag alunaș, scutură-te, roguteaș, și mă îmbracă în strai de argint, numai aur și argint. De data asta, păsărica îi aruncă o rochie atât de frumoasă și de strălucitoare, cum nu s-a mai văzut alta pe lume, iar condurii erau cu totul și cu totul din fir de aur. Când se ivi la petrecere îmbrăcată cu rochia aceea, oaspeții nu mai știură ce să mai zică, uimiți de atâta frumusețe nepământeană. Feciorul de împărat dănțui iarăși numai cu dânsa. Și devenea vreunul și căuta să o poftească la joc, numai ce-i zicea aceluia drept în față: nu se poate, că dănțuiește numai cu mine. Când să se ivească zorile, cenușăreasa dădu iar să plece pe nesimțite, dar feciorul de împărat se luă numai decât după dânsa. Și se întâmplă ca zgâtia de fată să se strecoare cu atâta dibăcie, că tânărul crai îi pierdu și de această dată urma. Vezi însă că el pusese la cale un vicleșug, poruncind să se ungă din vreme treptele cu smoală. Și când cenușăreasa coborâ câteva trepte, condurul din piciorul stâng îi rămase agățat în smoală. Feciorul de împărat îl ridică și în palma lui stătea acum un condur mic și drăgălaș, împletit cu totul și cu totul din fir de aur. A doua zi se grăbi la tatăl fetelor și, arătându-i condurul, îi zise: fata pe al cărei picior se va potrivi condurul acesta, numai aceea îmi va fi nevastă și de nicio alta în afară de ea nu am nevoie. Când auziră spusele tânărului crai, cele două fete ale femeii se bucurară grozav, fiindcă și ele aveau piciorul micuț. Cea mai mare se duse cu pantoful în atac și, de față cu maică-sa, dădu să îl încalțe. Dar pas de-l încalță dacă poți. Degetul cel mare nu încăpea de fel, că tare mic mai era condurul. Dacă văzu asta femeia, se întunecă la față, dar nu pregetă să-i pună în mână un cuțit, zicându-i: ce mai aștepți? Tai-ți degetul de la picior, că o să fii în curând împărăteasă și nu mai trebuie să umbli pe jos. Fata își reteză degetul și cu chiu cu vai încălță condurul. Apoi, abia putând să-și stăpânească durerea, se înfățișă înaintea tânărului crai și acesta, urcând-o pe cal lângă el, porni cu ea către casă, socotind-o aleasa inimii lui. Dar vezi că drumul de înapoiere ducea pe dinaintea mormântului și cum fură să treacă pe acolo, numai ce auziră pe cele două porumbițe, strigând dintre crăcile alunului: vai, condurul-i tare mic, parcă în clește așa strânge și înăuntru-i plin de sânge, că tot curge pic cu pic. Nu-i mireasa adevărată, ea-i pe aproape și te așteaptă. Atunci feciorul de împărat cătă mai culoarea minte la piciorul fetei și băgă de seamă că sângele curgea din el fără contenire. Pe loc întoarse calul și, ducând fata acasă, le zise părinților că aceasta nu-i mireasa cea adevărată. Apoi mai adăugă că ar dori să încerce și cealaltă fată condurul. Fata de-a doua se duse în atac și când dădu să încerce condurul, ce să vezi? Vârful piciorului îi se potrivea ca turnat, dar călcâiul era prea mare și rămăsese afară oricât se strădui ea. Dacă văzu femeia asta, se îngălbeni de ciudă, dar nu stătu mult pe gânduri și, punându-i un cuțit în mână, o zori: ce te mai canonești degeaba? Nu vezi că așa nu-i chip să îl încalți? Tai-ți din călcâi și gata, că o să fii în curând împărăteasă și nu mai trebuie să umbli pe jos. Fata reteză din călcâi și, cu chiu cu vai, abia de putu să încalțe condurul. Apoi, stăpânându-și cu greu durerea, se înfățișă înaintea fiului de împărat. Acesta o urcă pe cal lângă sine și plecară spre casă.
Dar când trecură prin dreptul alunului, porumbițele prinseră din nou să dea zvon. Vai, condurul-i tare mic, parcă în clește așa strânge, și înăuntru-i numai sânge, că tot curge pic cu pic. Nu-i mireasa adevărată, ea-i pe aproape și te așteaptă. Feciorul de împărat se uită cu mai multă luare aminte la piciorul fetei și băgă de seamă cum potidea sângele din el de-i umpluse ciorapul alb până sus. Întoarse de grabă calul și, ducând-o pe mireasa cea mincinoasă acasă, o lăsă plocon părinților ei. Nici asta nu-i cea adevărată, grăi el cu mânie în glas. Ori nu mai aveți altă fată și nu vă îndurați să o dați de la voi? Nu mai avem alta, răspunse tatăl fetelor. Dar, cum să vă spun, de la nevasta dintâi mai am una, o biată cenușereasă, dar nici vorbă nu poate fi a mireasa. Feciorul de împărat ceru totuși să-i fie adus înainte, dar femeia sări cu gura de parcă ar fi fost mușcată de șarpe. Nu se poate înălțimea ta, că e prea murdară, nu se cuvine să se arate în lume în halul în care este. Dar tânărul prinț ținu morțiș să o vadă și stărui într-atât că până la urmă trebuiră să o cheme, vrând nevrând. Vezi însă că fata avusese grijă să se spele din vreme pe mâini și pe obraz și când se înfățișă feciorului de împărat, se înclină înaintea lui, iar el îi întinse pantoful de aur. Fata se așeză pe un scăunel, scoase din picior papucul de lemn ce trăgea câteva ocale și încălță condurul care-i veni ca turnat. Și când se ridică fata și tânărul crai privi chipul, o recunoscu pe dată că doar ea era domnița cu care dănțuise și care îl robise cu frumusețea sa fără pereche. Și nu-și putu stăpâni strigătul. Asta-i mireasa cea adevărată! Femeia și cele două fete ale ei încremeniră de spaimă auzindu-l ce zice și ciuda le învenină într-atât că se traseră la față și se făcură galbene ca șofranul. Dar feciorul de împărat nu le învrednici nici măcar cu o căutătură și, luând-o pe cenușereasa pe cal lângă sine, porni cu ea către casă. În clipa când trecură prin dreptul alunului, cele două porumbițe albe ca neaua prinseră a ciripi în zvoană bucuroase. Vezi, condurul tare mic, dar de strâns de fel n-o strânge și înăuntru nu e sânge, că n-a curs măcar un pic. Ea-i mireasa adevărată, mult dorită și visată. După ce strigară vorbele astea, își luară amândouă zborul și, rotindu-se, se așezară ușurel pe umerii fetei, una la dreapta și una la stânga. Și au rămas așa pe umerii cenușeresei tot timpul cât s-a prăznuit nunta împărătească.